Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Suntem la prima lectură a lunii decembrie, da, prima săptămână din această lună, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 7 decembrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa că nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să țineți cont de acest lucru și să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Haideți să vedem cu ce energie intrați în această primă săptămână de decembrie. O energie feminină. Avem numărul 23, numărul 5 și numărul 2. Dragii mei, sunteți într-o energie feminină, sunteți într-o energie în care vreți să vă găsiți liniștea, vreți să primiți acea veste bună care să vă aducă liniște. Cred că în această primă săptămână de decembrie veți simți un pic mai accentuat dorința de a nu fi singuri, de a fi alături de cineva. Veți fi poate mai emotivi, mai sensibili, mai sentimentaliști. Numărul 2 și faptul că ni se prezintă această energie yin, care este o energie feminină, care reprezintă luna ca și astru ceresc, ne vorbește de compasiune, de faptul că poate sunteți mai înclinați către artă, să ascultați muzică, să pictați, poate, da, să vă dezvoltați un pic hobby-urile pe care le-ați putea avea. Sunteți într-un moment destul de vulnerabil. De ce? Pentru că în dorința voastră de a vă regăsi liniștea interioară, e posibil să nu puneți limite unor persoane unde poate ar fi necesar, sau să nu puteți să refuzați acele situații sau acele persoane care, din păcate, e posibil să nu vă facă chiar atât de bine. Să fiți ușor vulnerabili în această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 1-7 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 1-7 decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Să vedem. Pe plan profesional se deschide o ușă importantă pentru voi. Poate să vină din partea unei energii mai în vârstă ca voi, poate să fie un șef, un asociat, cineva care are legătură cu cariera voastră profesională și care poate să vă ajute vis-a-vis sau să vă comunice această nouă oportunitate care apare pentru voi pe planul ăsta al muncii. Aș spune că dacă voi aveți, de exemplu, un ascendent într-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, aș spune că deciziile voastre în această săptămână, cel puțin la nivel profesional, vor fi unele cât mai echilibrate și lucrul ăsta va îmbunătăți partea asta, relațiile de muncă, da, sau asociații sau în general partea asta a muncii. Acest 9 de monede îmi vorbește despre faptul că ori posibil să apară un job, ori să apară o avansare chiar.
pentru unii dintre voi, dacă asta căutați. Cert este că pe planul ăsta al muncii lucrurile se pare că merg destul de bine. Vorbesc de avansare, de creștere, da? Și de foarte mult potențial. Cum de asemenea faptul că aici avem totuși o energie mai în vârstă și avem și un nou de monede, spune că în sfârșit se întrezărește posibilitatea pentru cei care o caută mare atenție, nu pentru toată lumea, de în sfârșit de pensionare, de rezolvare poate unui dosar de pensionare. Mergem mai departe, partea bănuților. Partea bănuților, să știți, după o perioadă în care nu prea v-au interesat banii, nu foarte tare așa, sau nu prea ați avut altele pe cap, ca să zic așa. Nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, zodia Rac, care poate avea legătură cu bănuții, dar ce pot să vă spun este că ați fost destul de conservatori, ca să zic așa, când a fost vorba de tranzacții financiare sau de decizii financiare. De ce? Poate că nu era neapărat prioritatea voastră în acel moment. Ai un echilibru la bani, nu apar aspecte deosebite, cel puțin la începutul săptămânii, dar totuși cu carul aș spune că există o bună perspectivă, poate chiar de o mică creștere de salariuri sau de vreun câștig total neașteptat. E posibil ca chiar poate o datorie mai veche să ajungă la voi. Deci și pe partea asta banilor aș spune că lucrurile sunt destul de echilibrate. Iar cu asul de cupe aș zice că e posibil, nu știu, cum am mai spus, o mărire de salariu, ori pur și simplu să găsiți niște bănuți în locuri de mult uitate, în care poate, nu știu, i-ați spus și ați uitat de ei, pur și simplu. Dar și pe partea banilor, lucrurile merg, sunt destul de echilibrate, sunt destul de ok în această săptămână. Pe partea vieții sentimentale, cei care sunteți deja într-o pereche, avem aici două energii. Una de apă, Rac, Pești, Scorpion, și una de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici ce-mi spune mie, dragilor, că voi vă aflați între două energii. Pentru că în momentul în care vorbim de o relație, putem vorbi și de o relație de 3, nu neapărat de 2. Situație care mi-apare mie aici. Voi sunteți la mijloc, dar trebuie să vă spun că parcă nu sunteți înclinați nici către stânga, nici către dreapta. Avem pe de o parte o energie profundă, foarte emoțională, foarte sensibilă. Cineva care, cum să spun eu, se conectează foarte mult din punctul ăsta de vedere cu tine, poate. Are o anumită atracție magnetică. Dar este cineva care, cum să spun eu, pe cât își arată emoțiile de bine, pe cât încearcă să fie mai romantică, mai magnetică, totuși pe atât este de hotărât atunci când impune anumite limite. Pe de altă parte avem o altă energie, mult mai hotărâtă, stăpână pe sine, o energie care vorbește direct la subiect. Este cineva care are o anumită putere și are o anumită influență vis-a-vis de voi. Este într-adevăr cineva foarte impulsiv, dar care eu aș spune că îți scoate cu greu sentimentele la suprafață. Și aici am două variante. Între aceste două energii, voi, dragilor, de moment, mie cărțile îmi spun că nu sunteți voi foarte hotărâți pentru o relație, pentru un compromis, ca să zic așa, de lungă durată, și aveți totuși parcă ați acorda o șansă acelei energii care într-adevăr își exprimă sentimentele, în care într-adevăr își exprimă emoțiile, da? Și care v-ar atrage, să zicem așa,
un pic mai mult. Totuși nebunul, eu aș zice că îmi vorbește mult de relații de scurtă durată. Și nu pentru că n-ar exista potențial, ci pentru simplu motiv că poate unii dintre voi, mie asta mi-arată cărțile, nu sunteți acum în momentul cel mai bun de a vă implica într-o relație de lungă durată. Dar ați vrea cumva să dați o șansă, cum am mai spus, poate acestei energii cu zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Mergem mai departe și haideți să vedem, a trebuit să, așa am simțit, să tai din nou și să vedem pentru cei singuri. Pentru cei singuri, voi sunteți într-o așteptare, dragilor. Dacă ce așteptați voi, s-ar putea să vă facă să renunțați. Deci viața sentimentală pentru cei singuri, treiul ăsta de bâte, aș zice că este într-adevăr, este cineva lângă voi căreia voi vreți să-i dați o șansă, să o cunoașteți, să-l cunoașteți mai bine. Doar că avem magicianul aici care e posibil ca pe voi ori să vă stârnească curiozitatea apariției unei alte energii și să părăsiți din start prima oportunitate. Pentru că mie mi-apare aici un abandon. Mi-apare că lăsați ceva, ori nu vă mulțumește ce răspuns veți primi și asta vă face să vă întoarceți privirea către o altă șansă, către o altă oportunitate, ori simțiți oarecum că parcă nu vă lasă să luați o anumită inițiativă, dar o veți lua, indiferent cum. Dar aici este într-adevăr un răspuns pe care voi îl așteptați. Voi ați planificat ceva și așteptați rezultatul. Dar este un moment de așteptare activ, ca să zic așa. Este ceva care, bun, mă aștept, văd ce zi spune, văd ce iese, după care mă repliez, iar replierea voastră, regândirea voastră, este aceea de, totuși, de a lăsa în urmă această situație care nu prezintă interes, se pare așa de mare pentru voi. Este ceva ce o să vă decepționeze, așa că vei continua să cauți. Pentru că tu ce cauți este ceva care să te facă fericită și să te mulțumească. Haideți să vedem și ce mesaj are grădina magică pentru voi și avem forță. Nu lăsa buruienile să răsară în grădina ta. Găsește așa forța, acea putere, de fapt, așa cum bine am văzut, aceste mesaje din grădina magică de multe ori sunt mesaje cu tâlc, care au un anumit sens acolo ascuns. Deci, dragilor, probabil că în această săptămână veți traversa situații alături de anumite energii care vor încerca să vă murdărească. Și când spun să murdărească, nu mă refer neapărat că să vă murdărească cu noroi, nu, să vă murdărească poate sufletul, să vă murdărească mintea, să crească aceste buruieni în, cum să spun eu, în grădina sufletului vostru. Și atunci
aveți forța necesară ca acele energii, acele situații, acele persoane care într-un fel sau altul vor încerca să vă coboare vibrația, să nu le permiteți în această săptămână. Cum bine am văzut această energie yin și v-am spus încă de la începutul lecturii, într-adevăr sunteți destul de vulnerabili în această săptămână și vă va fi destul de greu să puneți anumite limite sănătoase unor anumite persoane sau să spuneți nu, nu mai vreau, nu mai pot, nu mai sunt de acord, da? Adică vă va fi destul de dificil, dar se pare că aveți tăria interioară necesară totuși să puneți anumite limite sănătoase unor anumite situații sau persoane care ar putea să profite poate de voi sau să vă coboare vibrația foarte mult. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această primă săptămână de decembrie. La mulți ani, în primul și în primul rând, tuturor săgetătorilor care își vor celebra ziua de naștere în această săptămână, cum de asemenea la mulți ani tuturor celor care, prin apropierea de nume, da, cu Sfântul Nicolae, vă veți celebra desigur și ziua de nume. Eu sper din tot sufletul ca Moș Nicolae să vă aducă în ghete, să vă aducă ceea ce voi vă doriți mai mult. Eu v-aș dori să vă aducă liniște, să vă aducă o energie foarte bună, să vă aducă fericire, să vă aducă iubire, să vă aducă până la urmă tot ceea ce voi vă doriți. Eu până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragilor.